Bă, tu ești reta! Mi-a dat start! Am sărit ca fraierii degeaba! Acum! Bă, păsăricilor, stai! Hai în cap, că aia nu m-a prins. Mamă, cum ai dat cu frate? Mamă, să-mi rup gâtul. Frate, tare! Ce n-a până să așa. Mamă, cum am îndoit să-mi bag. Mamă, Andele. Stai. Mi-au trezit toate oasele, nu mai A sărit și el. Mamă, să nu spatele, ești fără. Stai, stai că nu știu pe care să-l iau. Hai, tu că ești viu, haide! Da, trebuie să... Hai și încă un flic-flac pe soartă. Oli, te vreau în cap, Oli! Vreau oameni în cap! Dă-te dracu, mă doare. Ți-e frică?